Falsul este la fel de vechi ca și cuvântul. Civilizațiile antice, cum ar fi egiptenii, grecii și romanii, s-au confruntat cu probleme legate de falsificarea documentelor. În Egiptul antic, mărfurile contrafăcute și documentele false erau destul de comune pentru a fi stabilite pedepse severe pentru falsificatori. În mod similar, în Grecia antică și Roma, documentele falsificate, în special testamentele și contractele, reprezentau o preocupare importantă, ceea ce ducea la pedepse severe. Evul Mediu a cunoscut o creștere a falsurilor de artefacte și documente religioase. Relicvele despre care se pretinde că aparțin sfinților sau bucăți din adevărata cruce au fost la mare căutare, ceea ce a dus la producția pe scară largă de falsuri. Perioada Renașterii, cu interesul său reînnoit pentru artă și antichitate, a cunoscut un boom în falsificarea operelor de artă și manuscriselor antice. Istoricii de la Universitatea din Göttingen au identificat un document medieval din colecția lor ca fiind un fals din secolul al XVIII-lea, realizat de infamul falsificator italian Domenico Cicci. Unul dintre cele mai răsunătoare falsuri a fost donația împăratului Constantin. E vorba de un act ce săvrut a fi scris de împăratul Constantin, document prin care se acorda bisericii catolice proprietatea asupra unor vaste teritorii din Imperiul Roman de Vest. Motivarea ar fi că s-a făcut acest dar generos din recunoștință față de Papa Silvestru I, care l-ar fi convertit la creștinism pe împăratul Constantin. Timp de secole, donația a legitimat stăpânirea de către Biserica pământurilor papale din Italia. Din păcate, donația a fost în întregime falsă, așa cum chiar și Biserica a recunoscut în cele din urmă. Preotul catolic Lorenzo Valla a dovedit cu certitudine falsul. Acțiunea de falsificare a unor acte a fost practicată peste tot în Europa, după cum în egală măsură și în regatul Ungariei în proporție directă cu numărul de acte emise. Susana Andea, în lucrarea Considerații referitoare la practica falsificărilor de acte în Transilvania între secolele 13 și 17, prezintă o serie de cazuri concrete de falsificare a actelor în zona Transilvaniei. Falsificarea actelor medievale a depășit spațiul dobândirii de beneficii materiale, a trecut în sfera unor dispute privind primatul papei sau al regelui la numirea pe tronul regatului. Cel mai cunoscut fals în această direcție este așa numită Bula papei Silvestru al II-lea din martie anul 1000, confecționată la comanda episcopului de Coloxa în jurul anului 1630. A fost publicată în anul 1644 după o copie. Bula de aur a fost pusă în discuție deja la anul 1744, apoi peste un secol de Coracioni Ianoș, apreciindu-se că este un fals slab medieval, fără valoare pentru regalitate, dar interesant pentru practicile scripturitice din secolul al XVII-lea. Falsificări multe, cu impact social, au fost înregistrate în spațiul nordic al regatului Ungariei, în comitetele Lipto și Turok. Autorul lor a fost un anume Ioan descoperit în anul 1331 și socotit un rege al falsificatorilor, care a sfârșit prin a fi ars pe rug. Ca urmare a numărului mare de acte false descoperite, regele Sigismund a trimis pe Emeric Bebec, judele curții regale, să examineze actele de stăpânire deținute de nobilimea din cele două comite și să le treacă pe cele socotite ca adevărate într-un registru. Un alt falsificator pe teritoriul regatului Ungariei, cu repercusiuni și asupra Transilvaniei, a fost diacul Gabriel de Zomlin, fiul lui Mihail, pe la 1410, notar în Cancelaria Mare a regelui. Probabil că a avut unele rosturi la curtea regală, la fel ca și tatăl lui,
și acces la pecetea secretă a regelui Sigismund. Cert este că a cunoscut formularistica actelor emise de Cancelaria Regală și a utilizat aceste cunoștințe pentru plăsmuirea de acte, sfârșește prin a fi ars pe rug. Conform propriei mărturisiri, a confecționat un număr de 40 de acte în numele capitolurilor din Agria, Buda, 4 acte pe seama capitului din Oradea, ca urmare a interesului manifestat de episcopul de Oradea. Alte acte au fost date în numele regilor Ludovic I. Locurile de adeverire au reprezentat o instituție specifică sistemului judiciar medieval al Ungariei, cu ramificații inclusiv în spațiul Transilvaniei voievodale prin secolul XIII, pe fondul incapacității Cancelariei Regale de a face față cererii tot mai mari de redactare a actelor probatorii. Funcționând sub auspicii ecleziastice, rolul acestor foruri era de a elabora documente pentru soluționarea diverselor afaceri și situații de drept privat, îndeosebit de natură patrimonială, fie în baza unui mandat din partea diverselor foruri de judecată, cu scopul de a executa o serie de formalități ale dreptului public. Spre deosebire de situația capitolului catedral din Alba Iulia, unde desfășurarea activităților specifice locurilor de adeverire poate fi surprinsă cu puțină vreme înaintea invaziei tătare din anii 1242, activarea forului probatoriu de la Cluj-Mănăștur nu doar că s-a petrecut într-un moment ulterior, dar se manifestă cu intermitențe pentru aproximativ o jumătate de veac. La conventul, adică la mănăstirea din Cluj, Mănăștur a activat în 1382 cunoscutul falsificator de acte Ștefan Diacul de Sânger, fost vicenotar al vicevoievodului Transilvaniei. De această dată, falsurile s-au făcut cu colaborarea abatelui Otto. Acestora li s-au adăugat alte documente confecționate în beneficiul propriu. Rămâne deschisă posibilitatea ca să fie confecționat și alte acte neidentificate, mai ales că există suspiciuni asupra unor documente. A fost ars pe rug, iar actele emise de el declarate false, iar conventul a încetat pentru un timp să emită acte din lipsa dreptului de pecete, reobținut în anul 1383. Pentru capitol din Alba Iulia este cunoscută activitatea magistrului Toma de Nireș, notarul capitolului, care prin anii 1550 produce mai multe acte în tentativa de a redobândi moșiile familiale din comitatul Dăbâca, confiscate în anul 1391 de regele Sigismund de Luxemburg și acordate familiei Bethlen. Au reușit să beneficieze de plăsmuirile sale, el și urmașii săi, redobândind moșiile Bonț, Cluj, Manic, Bistrița Năsăud și Moruț, Bistrița Năsăud, descoperirea falsurilor intervenind doar în epoca modernă. O privire de ansamblu asupra momentelor care au favorizat confecționarea de acte în arealul transilvanean, cât și asupra motivelor care le-au generat, dezvăluie aspecte interesante. Pentru secolul XIII, momentul de referință l-a reprezentat incursiunea tătară. Distrugerile generate de incendii, furturi, s-au constituit în motiv și argumente solide pentru emiterea de noi acte care să reconfirme drepturile anterior dobândite. Un alt prilej l-a reprezentat revolta sașilor, soldată cu incendierea bisericii din Alba Iulia. Tot un fals a fost actul emis prin 1290, prin care biserica din Alba Iulia primea sate Cluj și Alba, declarând ca zadarnice și fără valoare alte acte de danie. Din numărul total de circa 600 de acte emise până la anul 1300, cu referire la Transilvania, actele false și cele îndoielnice, conform informațiilor din stadiul actual al cercetărilor, au reprezentat 11%.
Beneficiarii actelor falsificate în Evul Mediu au fost cei care au dispus de mijloacele materiale necesare și de instrumentele utile unor astfel de demersuri. Ca peste tot în regatul ungar, locurile de adeverire, Biserica Catolică în general, se situează pe primul loc în această ierarhie, fapt explicabil deoarece în interiorul ei s-a dezvoltat și a evoluat practicarea scrierii în limba latină. Personalul ecleziastic a fost cel care a conceput, redactat, emis actul, a dispus de pecete autentică grație poziției ocupate, dar și a credibilității de care a beneficiat. Legile împotriva falsului pot fi urmărite până în anul 80 era noastră, când romanii au interzis falsificarea documentelor care transferă pământul moștenitorilor. Falsul era răspândit în Europa Evului Mediu. Treptat au fost adoptate legi pentru a interzice falsurile în fiecare țară dezvoltată, dar a fost dificil să identifice unele dintre falsurile cu înaltă calificare. În 1562, în Anglia a fost adoptat un statut care interzicea falsificarea documentelor înregistrate publice și sigilate oficial. Aceste documente se refereau la titluri de teren. În 1726, o extindere a legilor privind falsificarea a făcut din mențiunea fals referitor la un document privat nesigilat o crimă capitală pedepsită cu moartea. În 1819, în Anglia, o emisiune de bancnote de o liră constând din simple inscripții cu stilou și cerneală pe hârtie albă obișnuită s-a dovedit irezistibilă pentru o mare masă de oameni. În următorii 7 ani, 94.000 de persoane au fost arestate și 7.700 au fost condamnate la moarte. În Statele Unite, principalul statut federal de fals care interzice falsificarea sau modificarea oricărei scrisori în scopul obținerii de câștiguri financiare a fost promulgat în 1823. Modelul codului penal al Institutului American de Drept din 1992 a simplificat și definit elementele falsului și a devenit standardul pentru infracțiunile de fals.